aia de coadă l-am umflat. Ia uite-l. Frumușelul. Da, uite așa. Deci nu pot să-l țin, stai așa. Stai. Stai așa. Gata. O da prost să rămână, băi. E mișto tare. Uite aici. Imortală fiecărica. Bețișorul fermecat. Stai așa. Ia aici. Stai așa o leacă, să vedem cum arată. Dar nu știu ce fel de pești este. Au. Fii atent, uite ce face aici. Mi-a fier urât. Băleu. Dacă îi dau în cap cu fuca asta și mă duc atunci. Gata. Uite-l. Vezi ce față are? Da, veri. Vezi de coadă, chiar vezi de coadă. Groaznic, urât. Foarte urât. Aoleu, ce crăpălău am luat. Văleleu. Am luat un crap, nu știu cât are, dar e mare tare. De asta trăgea așa ca să-mi pic. Vai, ăsta e mare, e un crap, să știi. I-am văzut fața. Ia, uite-o la câte aici. Aoleu. Și ăsta, oare iese pe gaură? Aoleu. Văleleu. Bă, ăștia, dar trebuia să fie hibernare, să fie mai puțin energetici. Nu? Da, e... s-a dus. Băi, dar ce mișto. Aoleu, ăsta e rău. Stai așa că zic ce să două. Doi mari. E mare? E ok? Vrei ăsta cu ăsta? Gata. Uite, Vere, ce faci? Îți faci de capă, Vere. Zi ceva aici la populație. Zi ceva, criminalule. Vărul, trebuie să-l vedem pe vărul aia. Aoleu, ce urât, Vere. Nu te văd bine, să știi. Ești cam palid. Nu știu dacă ies prin gaură ăsta, să știi. Doar dacă l-apuc eu să-l înțep eu de... Nu vreau să... Zi ceva acum. Era bun de luat. Era bun de luat, lasă-l că s-o dus, pune icri, face alea. Ia, arată pește. Uite aici, acolo, în alea. Ia ce mișto-i. Vezi să-ți facă rău, să vomiță, ești nebun, nu te mai învârti așa. În brațe, nu mă interesează, le în brațe, ăsta e porc. Scoate aia din cârlig, din bot. Deci fii atent aici, ăsta, Doamne, ferească Dumnezeu. Asta este ceva... Poți să te ridici sau faci ceatică? Faci ernie? Cred că faci ernie, că am mai o față cam chinuită. Ia. Auleu, Radule, văleleu. Zi ceva, zi ceva. Zi ceva. Tace, zi ceva. La GoPro. Uite-l mâncat. Știi ce e asta? Lepisoste. Ține-l frumos de